Bună ziua, frumoasele mele fecioare, bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea pentru luna ianuarie 2025. Etalare generală cu de toate, după cum știți, în descriere o să vă las minutul exact pentru fiecare dintre ariile despre care vom vorbi. Această etalare este valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în fecioară. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă urez sărbători minunate împreună cu cei dragi vouă. Un an nou să dea Domnul să fie minunat pentru toți. Îmi doresc pentru toată lumea ceea ce îmi doresc pentru mine. Vă pup, dragii mei, și să ne vedem cu bine totdeauna pe aici, pe acest canal. Începem. Primul mesaj de fapt care vrea să ne arate aspectul general al lunii ianuarie pentru voi. Aspectul general al lunii ianuarie pentru fecioare. Ok. Vor să iasă prea multe? Nu vom scoate multe. Unul singur și apoi clarificăm. Ok, avem un card. Wow, foarte tare. Manipulare. A ieșit și la Gemeni. Nu știu dacă aveți de-a face cu un geaman. Cred că la Gemeni a ieșit, dacă nu mă înșel. Ok, aspectul general al lunii se arată unul așa, încurcat, să zicem, cu certeițe pe aici, pe acolo. Hai să clarificăm, să vedem la ce se referă. Diavolul aici, arcanul 15, care este diavolul. Hai să vedem ce vrea să ne zică. Wow, moartea. Și regele de cupe. Nu. Aici nu e vorba despre faptul că se vor trage niște ițe sau aspectul general este unul de manipulare și așa mai departe. Nu. Aici este vorba de a rupe moartea și diavolul. Aici e ca și cum tot ceea ce până acum te-a ținut așa în mrejele astea de iluzie, pentru că diavolul vine cu de toate. Te-ai lăsat dominat. Sau poate tu ai dominat. Aici depinde. Pentru fiecare poate fi diferit. Ideea este că tot ce înseamnă dominare, posesivitate, gelozie, manipulare, minciună, interes material sau materialism, tot ce te-a ținut legat, da? Până acum trebuie să moară. Trebuie să faci curat. Aspectul general al lunii ianuarie este despre fă curat în tot ce înseamnă în viața ta legături toxice, minciună, manipulare și tot ce am spus până acum. Da? E ca și cum nu te mai uita înapoi. Când știi că ai trăit foarte mult timp în această atmosferă de minciună, iluzie, manipulare și așa mai departe, pune-te într-un mod, cum spun, e ca și cum e necesar pentru sufletul tău dacă vrei. Poate fi în legătură cu o persoană pe care tu ai iubit-o sau care chipurile te-a iubit, dar aici a existat mai multă fantezie și iluzie decât o iubire sinceră. Este vorba de a rupe această conexiune care nu-ți face bine. Când vorbim despre o persoană, nu neapărat vorbim despre persoana iubită, poate fi un prieten foarte drag ție, de ani de zile sunteți prieteni, dar această persoană doar s-a jucat cu tine, cu mintea ta, cu habar n-am, da? Aici sunt multe aspecte în legătură cu o persoană anume din viața ta, fie mama, tata, fratele, unchiul, vecinul, cine o fi nu contează, partenerul de viață, copilul, de ce nu, da? Deci aici vorbim despre o anume. Luna asta, luna ianuarie, îți spune ca aspect general, e momentul să rupi acele lanțuri cu care te-ai lăsat constrâns, cu care te-ai lăsat manipulat, cu care te-ai lăsat iluzionat în relație cu o persoană. Despre asta este vorba. E ca și cum rupe, îngroapă și nu te mai uita înapoi. Da. Este vorba despre o renovare totală în viața voastră care trebuie să înceapă acum, în 2025, cu luna ianuarie 2025, trebuie să începi acest proces de a rupe legăturile care nu îți fac deloc bine din punct de vedere emoțional și tu știi. Ok.
Hai să vedem energia ta în această lună. Care este energia Fecioarei în luna ianuarie? 6 de spade, energia ta este una de plecare, este una de m-am săturat, într-un fel sau altul. Mă iau și plec. Poate unii dintre voi părăsiți un loc pe furiș. Ești într-un, nu neapărat pe furiș, da, poate fi, pentru unii dintre voi poate fi pe furiș. Energia ta este una de mă furișez și plec, fug. Nu pentru că nu vreau să-mi asum, ci pentru că nu mai vreau anumite lucruri în viața mea. Nu mai vreau traume, nu mai vreau urât. 6 de spade este și ea o carte de tranziție. Ca energia ta ne poate spune că ești în căutarea liniștii. Apa înseamnă cupe. Cupele înseamnă emoțiile noastre, sufletești sau sufletul nostru. Dacă sufletul a fost buciumat în ultima perioadă, ceea ce tu îți dorești să se instaleze în tine, pentru că vorbim despre energia ta, este liniștea și pacea sau liniștea de după furtună. Vrei să te reașezi ca energie, să te liniștești. Cauți liniștea. Ești în proces, aș spune. 10 de cupe, o vei găsi. Poate nu ți-ar strica aici o reuniune cu persoane dragi ție, pentru că 10 de cupe este cartea, hai să o numim, fericirii împreună cu sau a ambientului fericit, lângă persoane dragi. Nu contează că nu neapărat doar familie, prieteni foarte dragi ție. Da? Deci aici e vorba despre, nu ți-ar strica, avem și cavalerul de monede, nu ți-ar strica probabil să faci o călătorie, de ce nu? Pentru că acolo vei găsi liniștea și pacea, te vei simți protejat, liniștit, împăcat cu tot ce s-a întâmplat în trecutul tău, cu tot ceea ce ai înghițit. Pentru că 6 de spade este o carte a bagajelor care ne-au făcut rău, traume pot fi, psihologice, emoționale, și tu ești într-un proces în care să te repui pe picioare aici. Este un proces nu neapărat greu, ci lent. Lent, care are legătură cu un grup de persoane cu care tu te simți în siguranță sau în care te simți conținut, protejat. Energia ta este una de căutarea liniștii și a păcii și conexiunea cu persoanele dragi. În special persoane tinere simt aici. Nu știu dacă e vorba despre copii sau dacă e vorba despre frați mai mici, frați, surori, nu are importanță, da? Și eu cred că totul are legătură cu ceea ce am văzut la energia lunii, da? E ca și cum m-am săturat să fiu eu cel care sufăr, m-am săturat să fiu cel care sunt manipulat, păcălit, mințit și așa mai departe. Vreau să rup toate legăturile, sau cel puțin această poveste ne spune aceste cărți. Vreau să rup aceste relații toxice, vreau să rup să rup tot ce înseamnă să mă detașez. E un fel de detașare emoțională pe care tu o cauți începând cu acel proces de a face curat în viața ta, în jurul tău, în legătură cu persoanele care nu îți fac bine. Cam asta e contextul, vine să spun. Hai să vedem din punct de vedere al iubirii, pentru cei care aveți o relație. Să vedem cum arată luna ianuarie pentru voi. Forța. Ok. Forța este o carte a puterii, a controlului. 9 de bâte. Și rege de bâte.
Pentru cei care aveți o relație, există poate aveți de-a face cu un leu, unii dintre voi aici vedem leu, poate fi și un berbec sau un săgetător. Aș spune că au existat multe obstacole în relația voastră. Nu a fost o relație ușoară aici. A trebuit să trageți din greu cumva de relația asta sau în relația asta între voi doi. Poate sunteți două persoane cu două caractere foarte puternice aici, amândoi. Și poate că asta a făcut ca relația voastră să fie greoaie. Poate asta a făcut să fie plină de obstacole. Poate fi aici la amândoi acest aspect de nu neapărat egoism, nu simt egoism, ci simt importanță. Fiecare dintre voi ați vrut într-un fel sau altul, e o chestiune de impunere. Ambii parteneri își impuneau importanța în această relație. Și când vorbim despre două caractere puternice sau două persoane, două pietre tari, cum se spune, e ca și cum aici n-avem două săbi, nu încap în aceeași teacă. E o chestie de imagine. Fiecare dintre voi credea că este cel mai bun, fiecare dintre voi credea că este cel mai important sau ar trebui să fie mai important decât celălalt. N-aș spune egoism, eu nu simt egoism și nici narcisism nu simt aici. Ideea e că aceste personalități atât de puternice au dus, pentru că inconștient ne comportăm cum? Instinctiv. Avem aici leul, da? Instinctul primar. Instinctiv ne comportăm cu celălalt într-un fel anume. Nu conștientizăm de foarte multe ori că devenim așa impunători, că devenim controlatori, vrem să-l dominăm pe celălalt, vrem să fim noi cel mai tare din parcare în relația asta, vrem noi să conducem. A fost un joc, eu simt aici că pentru unii dintre voi, n-are cum să fie pentru toată lumea, vă dați seama, pentru unii dintre voi a fost un joc al puterii. Puterii pe care, sau a recunoașterii pe care vroiați să o primiți. Pentru că aici vorbim despre leu și leul înseamnă, în astrologie, înseamnă am nevoie să mă vezi, am nevoie să fiu centrul atenției, am nevoie de aplauze. Ambii parteneri aici, în această relație, simt că și-au pus întotdeauna relația, sau nu că au pus-o în pericol, ci erau tot timpul, relația a fost împiedicată din cauza acestor două caractere super asemănătoare și super puternice. Nu a existat flexibilitate, niciunul dintre voi nu a lăsat de la el. De-aia spun că a fost, probabil, greutatea acestei relații a fost lupta de putere și lupta de vizibilitate, care se face văzut mai bine sau mai mult. Poate că luna ianuarie, de ce nu, ar putea să fie o lună în care să puteți să vedeți aceste lucruri și să puteți să le corectați. Pentru că forța, cartea Forța, vreau să spun, vine cu imaginea echilibrului. Da, în acest set de cărți nu avem semnul infinitului ca în celălalt set de cărți sau ca în alte seturi de cărți, dar conține echilibrul, cartea Forță. Ține doar de noi să ne ținem în frâu instinctul, da? Instinctul de a-l domina pe celălalt și de a ne controla ieșirile, a conștientiza, pentru că cartea Forța, semnul infinitului, îl are deasupra capului. În Rider White, în tarotul Rider White, cartea Forța are o coroană de flori pe cap.
din care aici are o coroană, mă rog, aici e ca și cum e foarte frumos coafată această doamnă, dar în acel set de cărți avem o coroană de flori din care o floare e mai sus, una e mai jos, e ca și cum are o minte extraordinar de creativă și știe cum să-și țină în frâu impulsurile. Când simte, când simțim, pentru că această energie există în ambii parteneri. Fiecare dintre voi când simțiți că vă impuneți ca să obțineți ceva de la celălalt, încercând să-l manipulați și să-l controlați într-un fel sau altul, este când ar trebui să intre în funcțiune, să spunem așa, conștiința sau conștiența că nu facem decât să ne frânăm și să ne obstaculizăm, dacă există cuvântul românește, habar n-am, nici nu vine acum, nu vine vocabularul românesc în momentul ăsta, să obstaculizăm această relație, o facem grea. Și când conștientizăm, preluăm controlul asupra acestor instincte primare pe care le avem și ni le controlăm, nu le inhibăm. Atenție, nu e despre inhibare, e despre mă controlez pentru că eu sunt singura persoană care mă pot controla pe mine. Lupta de putere nu are ce căuta într-o relație. Sau lupta de orgolii, că cred că e același lucru într-un fel sau altul. Poate că în luna ianuarie ceea ce puteți să faceți este să vă reechilibrați relația dacă, bineînțeles, conștientizați cât de greoaie o faceți singuri. Hai să vedem un sfat pentru voi. Ok, avem două. Aveți nevoie de două sfaturi. Este momentul să vă vindecați și nu să vă războiți într-un fel sau altul. Tot iese mesajul ăsta. La foarte multe zodii am văzut acest sfat. Avem această imagine, nu știu dacă a mai ieșit și la voi în trecut în alte etalări, dar aici avem imaginea unei persoane, avem un castel aici, pare totul așa prăfuit, s-a ridicat praful, ca și cum a rămas doar praful și pulberea după anumite evenimente dintre noi. Aici, 9 de bâte, da? Aceste evenimente care au făcut să îngreuneze relația noastră. Această persoană a luat o mână de praf de jos, îi se scurge praful printre degete și se uită și zice: nu m-am ales cu nimic din relația asta sau din comportamentul ăsta sau din faptul că am acceptat să fiu posedat, Uite ce mi-a ieșit, ca să vezi. Să fiu dominat, am vrut să spun, da. E momentul să vindecați această relație și să nu vă mai războiți. Despre asta e vorba aici. Bineînțeles, cu conștientizarea că fiecare dintre noi avem păsăricile noastre și că vrem să-l dominăm pe celălalt sau să controlăm, să avem totalul control aici cu cartea forții. Avem aripi. Pentru voi un alt sfat este următorul. Niciodată nu ai avut nevoie de aripi ca să zbori. Pentru unii dintre voi nu știu dacă e neapărat nevoie să rupeți relația. Depinde. Acum eu nu pot spun pentru că nu e o etalare personală, dar văzând aici energia lunii cu diavolul, cu moartea și cu un rege de cupe care înseamnă partea noastră emoțională, dacă e momentul să rup relația sau dacă este cel mai bine pentru tine să rup relația, probabil pentru unii dintre voi care trăiți într-o relație toxică sau cu o persoană aici care vă minte sau vă controlează sau vă manipulează sau există această conotație pentru unii dintre voi, atunci da. Nu ai nevoie de aripi ca să zbori. Du-te liniștit, eliberează-te, s-a ales praful de relația ta, asta e. Da, poate pare rece ce spun, dar dacă s-a ales praful, înseamnă că trebuie să se aleagă praful. Moartea cu diavolul n-a venit aici degeaba. Să ne spună că în această lună e momentul să rup legăturile emoționale toxice sau de dependență emoțională, de ce nu, care de fapt nu au nimic
sănătos în ele, aceste legături, aceste relații. Și dacă e vorba despre asta, pentru că a existat doar o relație cu obstacole, cu minciuni și cu control și cu lupte de putere, s-a ales, bravo, nu mai ai nu ai de ce să cauți explicație, pentru că explicația deja există, tu știi de unde vine, da? Pentru că energia ta este una care e plină, e sătulă de traume și de probleme și de alte trăiri. Ce ca și cum du-te, liberează-te, n-ai de ce să mai stai într-o relație de genul ăsta. Dacă vorbim aici despre varianta în care am spus că se poate echilibra dacă conștientizăm și facem o muncă interioară, ne ține sub control acele instincte de bază, atunci da, eliberarea și vindecarea se va produce în momentul în care conștientizăm toate aceste aspecte. Fiecare dintre noi, da? Și eu și tu aici, vorbind așa. Hai să vedem ce-i singuri. Foarte multe cărți. Nu vrem atât de multe cărți. Una singură, cel mult două. Ce-i singuri? Iubirea în... Ok, două. Nu vor puține la voi. Spânzuratul și 5 de cupe. Foarte tare. Dragii mei, voi cei singuri ar trebui acum, în această lună ianuarie, aceste cărți ne indică că e momentul să începi să te eliberezi de acel statutul de victimă și de acele plângeri de milă. 5 de cupe e plângere de milă. Atât de mult sufăr, atât de mult am suferit, nu mai vreau să sufăr, nu intru în relații pentru că mi-e frică să nu sufăr, să fiu, nu știu, din nou dezamăgit sau trădat sau, da? Deci aici e ca și cum se spune trezește-te, eliberează-te de tot acel trecut care, da, n-a fost frumos, se vede, schimbă-ți perspectiva sau viziunea în ceea ce privește, adică nu mai compara. Aici simt că unii dintre voi stați și comparați. Dacă cunoașteți pe cineva sau dacă ați cunoscut pe cineva acum, nu știu, în urmă cu o săptămână, două, ce știu eu, comparați. Sau vă fixați așa, pentru că aici poate fi un fixism, ăsta stă pe loc așa cu capul în jos și se gândește ca prostul că trebuie să înțeleagă ceva, să se ilumineze. Și dacă stai așa fixist, gândindu-te și comparând doar negativul, pentru că e foarte mult pesimism în 5 de cupe, doar negativul, tu te uiți ca și cum vreau să înțeleg și să descoper de desubturile persoanei astea pe care am cunoscut-o, să văd dacă o să fie capabil să mă părăsească. De exemplu, zic și o tâmpenie, na. Noi despre asta, spânzuratul ne spune, hei, fecioară, ia pune-te tu așa frumos și schimbă-ți perspectiva aia, trezește-te odată, că n-ai de ce să te uiți doar la negativ, n-ai de ce să compari trecutul ăla pe care l-ai trăit cu ceea ce poate veni în prezent în viața ta. Nu mai fi pesimist, îți zice, schimbă-ți modul de a gândi în ceea ce privește iubirea. Da. Un alt mesaj foarte tare care îl simt foarte mult în cap aici pentru unii dintre voi sau pentru puțini dintre voi poate să fie sacrificiul pe care voi îl faceți în relațiile pe care le aveți, când aveți o relație, vă sacrificați foarte mult din punct de vedere emoțional, adică oferiți foarte mult și nu primiți nimic. Cupele voastre sunt întotdeauna goale. Și atunci ajungem să fim victimele unor persoane care abuzează de noi emoțional. Și aici este vorba despre asta. Trezește-te că iubirea nu este despre a te sacrifica și a-i face tot, a-ți pune sufletul, uite așa, pe tavă în fața
celuilalt. Nu e despre asta iubirea. Iubirea înseamnă reciprocitate. Când tu oferi tot ce ai mai bun în tine, în sufletul tău, când cunoști o persoană și cealaltă vezi, pentru că vedem, este... Cine nu vede înseamnă că nu are nicio treabă cu viața. Da? Dar în momentul în care tu vezi că nu primești același lucru, nu ai ce să mai cauți acolo, pentru că este inevitabil să nu fii abuzat emoțional. Așadar, sacrificiul nu are loc, nu trebuie să mai aibă loc în capul tău. Mă sacrific din iubire. Îl iubesc și îl iert. Mă bate, nu e nicio problemă, îl mai iert. Sau m-a înșelat, nu contează că nu vorbim de violență neapărat. Dar sunt foarte multe persoane care spun, da, eu nu pot să-l las pentru că îl iubesc, chiar dacă m-a înșelat, sau o iubesc, chiar dacă m-a înșelat, chiar dacă, știu și eu, m-a trădat în ultimul hal și sufletul meu e praf, da? Mi-a călcat sufletul în picioare, eu îl iubesc pe bune, aia nu iubire, ai toxicitate. E o dependență care trebuie să te duci la psiholog, să te faci bine. Da. Hai să vedem ce vrea să ne spună combinația asta. Mai câte cărți cad la voi. Ia uite turnul. Deci aici e vorba de a te elibera. Tu trebuie să te eliberezi de trecut. Trebuie să te eliberezi de fantomele, îmi vine să spun. Atenție, fantomele trecutului. Și împăratul. Pentru unii dintre voi este vorba despre o relație pe care ați avut-o cu cineva care ori voi ați considerat că este partenerul ideal pentru voi, dar s-a dovedit a fi un tiran care ți-a călcat sufletul în picioare, care te-a părăsit, te-a distrus. Aici o distrugere sufletească. Tu nu mai poți fi om în ziua de azi din cauza acelei persoane și o lași în continuare să existe în viața ta. Mă rog, o lași nu ca fizic, prezență fizică, ci emoțională. Tu ai fost victima unui tiran sau unei tirane, că și femeile sunt destructive emoțional, da? Aici e vorba despre asta. Ia-ți o pauză în care să nu mai existe în tine doar sentimentul de m-a distrus nemernicul sau nemernica, nu mai pot să simt nimic acum față de nimeni, ci este momentul să-ți iei o pauză psihologică în care să rumegi cu adevărat și să pui pe toate părțile distrugerea asta pe care a provocat-o persoana asta în tine. De ce? Întreabă-te de ce. Spânzuratul caută răspuns. Spânzuratul caută înțelegere și trezire și schimbarea mentalității în legătură cu povestea respectivă. Dacă tu în continuu spui m-a nenorocit, m-a distrus, dar nu-i găsești un sens acelei distrugeri, nu ne ajunge. Vreau să spun următorul lucru. Nu îți ajunge explicația că a fost un nenorocit pur și simplu. Întreabă-te de ce ai acceptat să stai cu un nenorocit sau cu un nemernic, ca să nu mai vorbesc atât de urât. De ce? Care este răspunsul pe care ți-l dă mintea ta și sufletul tău de te-ai lăsat călcat în picioare de această persoană? Întreabă-te, răspunsul la tine. Că a fost un nemernic sau o nemernică, da. De ce n-ai putut să rupi la timp relația? Pentru unii dintre voi poate că a existat frică, poate a fost o relație super toxică, poate fi tot ce văd în combinația asta de cărți aici în toată etalarea, poate fi. Pentru unii dintre voi ori a fost o persoană cu pile relații foarte mari, ori a fost o persoană suspusă, mă refer, poliție, avocat, judecător, cu o putere imensă, om de afaceri, îi avea pe toți la mână. Deci aici vorbim, pentru unii dintre voi, vorbim despre cineva cu foarte mare putere.
o persoană controlatoare în care tu și dacă plecai, de exemplu, te putea găsi și în gaură de șarpe pentru că avea toate informațiile și avea posibilitatea să caute informații, să te găsească. Poate fi aici. Pentru unii dintre voi, acest poate fi această opțiune și poate că, bineînțeles, nu ai avut nicio șansă să rupi tu relația. Acum, în luna ianuarie, indiferent de variantele pe care le-am spus, pentru cei singuri, luna ianuarie nu este decât despre a conștientiza, pentru că atât turnul cât și spânzuratul aduce viziunea, aduce lumină, aduce iluminare, da? A acestei situații, a acestei traume emoționale, care duce, în momentul în care ne-am trezit și am dat o explicație, un sens acestui suflet rupt, traumatizat, ne luăm puterea înapoi într-un fel sau altul. Când conștientizăm și dăm sens poveștii. Și putem să ne repunem pe picioare, să devenim propriul nostru stăpân. Avem nevoie de disciplină, da, normal, nu se poate face nimic fără norme în care eu să mi le deleg mie ca să pot să ies de aici, să nu mai stau cu sufletul distrus, că nu e despre asta viața. Centrează-te să te eliberezi, eliberează-te de tot ce a însemnat urât ca să poți să începi din nou să te restructurezi emoțional, să te repari. Ok, hai să vedem un sfat pentru voi. Și mesajul ăsta sau sfat iese la foarte multe zodii. Adu-ți aminte să practici iubirea de sine. Aici nu avem iubire de sine. Deci aici nu avem absolut nicio legătură cu iubirea de sine. Aici este din contră, este lipsa în totalitate a iubirii de sine. Nu pot să zic mai mult. Acest mesaj sau acest sfat vorbește de la sine. Nu pot să spun mai mult de atât. Adu-ți aminte să practici iubirea de sine. Vreau să completez cu un singur aspect la care trebuie să fiți foarte atenți. Pentru că aici avem iluminare. Tu trebuie să înțelegi un lucru foarte, foarte important. Și asta este și o frază din psihologie, dacă vrei. Da? Eu folosesc tarotul nu pentru a vorbi vorbe, ci pentru a-l combina cu psihologia pe care o cunosc. Dacă aceste două cărți ne vorbesc despre eliberare și iluminare, că trebuie să înțeleg ceva, în psihologie se spune că cel care a fost distrus cândva și a fost o victimă se transformă într-un tiran. Mare atenție, pentru că toate energiile vor să ne spună într-un fel sau altul această frază. Nu te transforma într-un tiran să distrugi tu de acum înainte suflete. Nu e despre asta. Tu eliberează-te, fă terapie, învață din nou să te repui pe picioare, să te reconstruiești, să devii puternic pe picioarele tale, nu să devii destructiv pentru alții. Da? Da. Bun, hai să vedem. Carieră, finanțe, job, proiecte pentru voi în luna ianuarie.
Rege de bâte se repetă aici în această etalare. Interesant. Regele de bâte este energia celui care are multe proiecte, este un lider, este un șef, este foarte creativ. Această energie e foarte șarmant, să zicem așa, magnetic. Poate să creeze din propria energie o atmosferă când vorbim despre job, proiecte, finanțe și așa mai departe, este esența creativității care zace în tine. Dar acea creativitate în care, hai să zicem așa, uite tu, nu știu, uite, croșetezi, ce știu eu, îmi vine așa o tâmpenie în cap. Croșetezi, tu ce croșetezi este foarte creativ, este foarte diferit de ceea ce fac ceilalți. Da. Aveam creativitatea pură în bâte. Bâtele înseamnă creativitate. Și având un rege aici, vrea să ne spună că tu ești o persoană care tot ceea ce, pe ce pui mâna, faci ca și cum ești foarte inspirat, ai o inspirație ciudată, dacă vrei, interesantă. 7 de cupe. Și rege de monede, foarte tare. Ok, eu cred că vei putea materializa anumite proiecte. Eu te văd că ai multe gânduri, ai multe proiecte, ai multe viziuni. Unele dintre ele sunt pe plan de iluzie, da? Le ai acolo în mintea ta cumva. Eu nu simt aici că va fi un eșec. Eu ce simt este că din toate aceste idei sau gânduri, proiecte pe care le ai, unele sunt prea ieșite din comun. Eu cam asta vreau să transmit, asta simt să transmit. De ce? Pentru că aici avem regele realității sau al realismului sau a palpabilului. Aici e ca și cum, ok, tot ce visezi noaptea, trece-l prin filtrul rațiunii în care să zici, ok, asta are șanse, ideea asta are șanse să se încropească sau nu. Încropească, nu știu dacă e corect, încropească sau încropeze, nu știu, încropească parcă în sună mai românește. Are șanse să dea rod? Trece prin filtrul rațiunii, pentru că tu ești plin de idei strălucite, ciudate, probabil. Trece-le prin filtrul rațiunii, pune-le pe hârtie. Poți să materializezi, ai șanse foarte mari. Aici regele Midas, tot ce atinge transformă în aur, dar aici avem conotația exagerării. Imaginația este exagerată. Intuiția te poate păcăli, atenție. Inspirația este una foarte exagerată, creativitatea este una idealizată, poate fi și asta. Multe filme în cap pot fi. Unele dintre aceste filme se pot materializa. Ai putere, dar trebuie să fie nu făcute din impuls, trebuie făcute așa, ca la carte cumva. De-aia simt nevoia să spun trece-le pe hârtie pe toate. Atenție la cheltuielile pe capricii. Ok, pentru unii dintre voi. Eu vă văd aici cu o, hai să spunem așa că nu, fecioara nu e muritoare de foame în niciun caz, are bani, dar în același timp poate fi ciudat pentru o fecioară, dar de ce nu? Faptul că suntem cheltuitori nu ține de zodia noastră, ține de altceva, da? Vreau să spun, nu ține de zodia în care ne-am născut, dar ține de harta noastră natală. Da? Având aici un rege de bâte și un rege de monede, vrea să-mi spună că ai o situație materială bună, dar că și de foarte multe ori poți să sar calul
cheltuind din impuls sau pe capricii aiurite, care poate, uite, le pui, uite așa, le pui într-un dulap, aceste lucruri, capricii pe care ți le cumperi și le consider ca și cum ar fi trofee, dar nu-ți servesc la nimic. Dar bani te-au costat aceste capricii. De-aia spun, atenție la acest aspect. E doar o avertizare. Hai să vedem sănătatea. Ok. Marele preot. Marele preot este figura instituției. Poate fi un medic aici sau un vindecător, un psiholog. Hai să vedem la ce se referă. Împărăteasa și asul de spade. Pentru unii dintre voi poate fi, dacă sunteți femei și avem conotația sarcinii aici, este undă verde, cumva. Medicul îți transmite mesajul, da? Că este o perioadă fertilă în cazul în care vrei să faci un copil sau că acum ești sănătoasă și, mă rog, dacă ai avut probleme de sănătate și n-ai putut să ții o sarcină, mă refer, acum ești ok din punct de vedere al sănătății și poți să-ți dai voie să rămâi însărcinată dacă au existat probleme. Pentru alții dintre voi, dacă nu e vorba de o sarcină, bineînțeles, aici putem să vorbim despre vești care vin din partea medicului sau controale pe care vi le-ați făcut și ar putea să aibă legătură pentru unii dintre voi cu controale făcute în zona, hai să o numim, a organelor genitale, pentru că împărăteasa ne poate vorbi despre, este Venus. La fiecare dintre noi îl avem pe Venus, o avem de fapt că e feminină, o avem pe Venus înăuntru nostru. Tot ce ține de partea creativă a noastră. Care este partea creativă din corpul uman? Organele genitale. Bărbații, bineînțeles, tot ce înseamnă de zona genitală, tot ce înseamnă zona genitală, prostată și așa mai departe. Femeile, tot ce înseamnă organele reproductive feminine, care sunt ovarele, uterul, sânii, tot ce înseamnă controale ginecologice pentru femei. Da? Deci aici vorbim, ori este momentul să-ți faci, da? Trebuie să vezi. Trebuie să, dacă ai o vârstă, mai ales dacă aveți o vârstă, aici poate fi în două cuvinte, dacă aveți o vârstă mai înaintată, peste, nu știu, uite, 50 și după 55 de ani, aici în Spania, la noi, în privința femeilor, la bărbați nu am văzut, dar la femei sunt foarte, hai să le numim pe medici conștienți, că după 50 de ani femeia trebuie să înceapă să-și facă mamografii, controale ginecologice, să vadă dacă e totul ok, pentru că sunt foarte multe schimbări hormonale în corpul femeilor după 50 de ani. Da. Dacă aveți o vârstă mai înaintată, e momentul să începeți să vedeți că trebuie să mai umblați și pe la medic, să vedeți dacă e totul ok. Cam asta este, nu e nimic grav, nu văd nimic grav și așa mai departe. Dacă au existat probleme de sănătate, vorbim despre mesajul pe care îl vei primi de la medic, cum că totul este ok acum, în momentul de față. Bun, hai să vedem. La ce trebuie să fii atent, dragă fecioară, în această lună ianuarie? La ce trebuie să fii atentă, fecioara? Ok, tot două cărți avem. Hei, foarte tare, talarea voastră, 7 de bute și 2 de cupe. Pentru unii dintre voi trebuie să fiți atenți în legătură cu o persoană dragă vouă. Nu neapărat partenerul de viață, insist. 2 de cupe nu ne vorbește neapărat doar de legături emoționale tip cuplu sau partener de viață, nu. Cineva drag ție, cu care ai o legătură specială.
Ori aici va trebui să-ți impui tu un pic, să pui piciorul în prag, ori aici vorbim despre faptul că te vei simți limitat. Trebuie să fii foarte atent pentru că din partea acestei persoane va veni o limitare. Ori va fi un refuz de-al tău, tu va trebui să știi când să spui nu unei anumite persoane dragi ție, sau fii atent că e posibil să primești un nu de la o persoană apropiată. Hai să vedem la ce se referă. Judecata și 5 de băte. E o bârfă aici, atenție mare. Ori tu ești implicat sau vei fi implicat. Pentru că aici este întrebarea foarte clară. La ce trebuie să fii atent în această lună ianuarie? Fii atent, fii în gardă, în primul rând e cartea gărzii, da? Îmi țin spatele, mă apăr, mă protejez. De cine trebuie să te protejezi? De cineva apropiat, care ce-a făcut, a bârfit ceva despre tine sau te va băga într-o bârfă. Judecata poate fi că a vorbit urât despre tine. Poate fi și invenție, de ce nu? Uite așa, de dragul tău a început să vorbească prost. Mult prost și fără rost, cum zic eu. Poate fi un prieten foarte apropiat. Atenție mare, fiți atenți la prietenii foarte apropiați, de exemplu. Pentru că vei descoperi, judecata este trezire și ea. Vei descoperi niște vorbe spuse despre tine. Și tu trebuie aici să îi tai macarona. Mie vine să spun de multe ori, îmi vine cuvântul taie macarona acestei persoane. Pentru unii dintre voi poate fi o ceartă tâmpită, îmi vine să spun, din cauza unei atitudini defensive a unei persoane. Acum includem pe toată lumea aici. Poate să fie oricine această persoană, insist, da? Doi de cuve. E cineva apropiat. Poate fi o ceartă tâmpită, 5 de bâte. Pentru mine e o contrazicere. Stăm și tragem așa unul în hăis, unul în ceaia și nu ne înțelegem între noi, că fiecare dintre noi avem părerea noastră, da? Și judecata vrea să ne pună în evidență că e momentul să ne eliberăm de năravurile astea, de a ne certa pe lucruri. Uite puii ăștia, păsăricile astea, vrăbiuțele astea, se ceartă, domne, aici, că știți cum erau, păsărelele fac foarte multă gălăgie, vâlvă, zarvă, așa pe degeaba. Uite, trage una de o râmă și una de o râmă, uite așa, tragem ca proștii, unul de o râmă și unul de un capăt al celălalt al râmei, da? Ce e momentul să începem să vedem? Să vedem că nu facem decât să mai stăm să ne tot contrazicem și să ne certăm de aiurea, mai bine ne trezim și schimbăm lucrurile. Ne depășim, doamne, toate barierele, pentru că aici poate să fie, unul spune ceva, dar de fapt nu e ceea ce vrea să spună, pentru că este cartea contradicției, da? Nu neapărat a certurilor tâmpite. Mă contrazic. Eu de fapt vreau să zic ceva, dar nu spun. Mă apăr în spatele unui scut, mi-aș dori să-i spun ceva persoanei astea sau poate ea și-ar dori să-mi spună mie ceva, dar se frânează pentru că este o carte a nuului, 7 de bâte, se frânează și în loc să mă mai dau după degete și așa, mai bine renunț la a mă ascunde după gard și îmi depășesc frica, limitele și îi spun un verde în față persoanei astea, care-i, domne, care e lucrul la care pe mine mă agită și mă macină în interiorul meu în legătură cu ea? Deci aici este despre a scoate păsărica din gură, dacă vrei. Da? Dar insist foarte mult că trebuie să fii atent la o persoană care
Ori a spus lucruri despre tine, ori va spune lucruri despre tine. Dar aici are legătură și cu o vindecare. E ca și cum, Doamne, în sfârșit i-am văzut adevărata fața acestei persoane. Pentru că am început această etalare cu manipulare. Eu încerc să fac contextul întregii etalări, da? Cam asta e ceea ce simt să transmit. Pentru că dacă vorbim despre eliberare, e ca și cum renaștere aici, da? Pentru că judecata asta vine îngerul cu goarna, îți dă mesajul, îți pune în evidență faptul că ai fost bârfit sau, mă rog, s-au scos niște vorbe aiurea gratuite despre tine și a făcut-o o persoană dragă ție. Fii atent, fii foarte atent la aceste lucruri și pune limite acelei persoane. Pune-o la punct. Hai să vedem de ce lucru ar trebui să te bucuri mai mult. 9 de spade. Ia op asta acum. 9 de spade este cartea anxietății. Mie vine să spun că trebuie să te bucuri că ești la finalul unei etape. 9 de spade este încă, bineînțeles, cartea coșmarului. Încă trăiești un coșmar mental sau ai o activitate mentală foarte prăpăstioasă, nu ești ok, poate că ai foarte multă anxietate. Asta nu înseamnă că trebuie să te bucuri de acest aspect, că ești rău, că nu poți dormi noaptea, că te doare capul, habar n-am. Nu, este vorba despre, ok, dacă presiunea acum este foarte mare în viața ta, bucură-te pentru că asta înseamnă că te apropii de final. Ceva se va finaliza. După 9 de spade este 10 de spade. Fiecare 10 în tarot ne indică un final. 10 de spade este cartea tragediei. Este cartea celui căruia i s-a umplut paharul de atâta stres, de atâta anxietate, de atâta durere, de atâtea bagaje. Să nu uităm, toată etalarea ne vorbește despre un proces pe care trebuie să-l pornești dacă încă nu ești în el. Și aici este vorba despre asta. Tot ce te amăcină, tot ce te omoară, de te simți acum pe ultima 100 de metri, bucură-te că e ultima 100 de metri. Chiar dacă încă mai doare, chiar dacă încă n-ai ieșit de acolo. Da? Hai să vedem ce vrea să ne spună. Șase de bâte și 3 de cupe. Deci aici este un succes. Bucură-te că e ca și cum, Doamne, după moarte există viață, după depresie există bucurie. A fost o perioadă extraordinar de urâtă în viața foarte multor fecioare. Dar aici e ca și cum, ok, îmi vine să zic, tot ce nu te-a omorât te-a făcut mai puternic. Nu știu dacă are sens pentru voi acum, în acest moment, această frază, dar vei vedea. Vei vedea. Te văd sărbătorind sau ieșind cu succes din acest coșmar în care ai trăit în ultima perioadă. Așadar, dragii mei, bucurați-vă că sunteți pe ultima 100 de metri. Nu pot să zic altceva, pentru că aici vei reuși să te vindeci și să te repui pe picioare într-un mod regesc, îmi vine să zic. Cu surle și trâmbițe, da? Cu ovaționări, aici toată lumea o să te aplaude, o să zică, Doamne, fecioarul, ai reușit. Cam asta este senzația, așadar bucură-te, dă-ți voie să te bucuri că ești în momentul în care se umple paharul. Poate că are legătură cu ceea ce am văzut aici. Să fii atent, pentru că aici ceva vei afla. Da? Bomboana de pe colivă, dacă vrei. Sau bomboana de pe tort, că dacă să nu vorbim aici despre altele. Da. Hai să vedem. Un mesaj final de la cărțile oracol sau un sfat, ce vrea să iasă, vom vedea. Pentru voi, în legătură cu povestea asta pe care am văzut-o aici, foarte tare, etalarea voastră. Asul de spade, ia uite ce frumos, se repetă. Asul de spade l-am avut în energia ta, să nu uităm, da?
Vine și spune așa, uită-te la tine, ești plin de idei sclipitoare. Aici nu e vorba despre o idee. Asul de spade vine cu sfatul acestei cărți, vine cu rezolvare. Asul de spade întotdeauna este o rezolvare a problemelor cu care ne confruntăm. E doar nevoie, de la tine e nevoie cumva să fii realist. Pentru că spada înseamnă gândurile noastre. Mintea noastră trebuie să fie limpede, să gândim la rece, pentru a rezolva problema cu care ne confruntăm, nu pentru a o menține în viața noastră. Am început cu diavolul aici, cu manipulare. Nu e despre asta, e vorba despre ești sfătuit să rezolvi. În luna ianuarie trebuie să rezolvi situația asta. Nu mai poți să tărăgăni. Da? Rezolvarea trebuie făcută într-un... Nu. Este imperios necesar dacă vrei să faci acest lucru. Să tai, să rupi tot. Nu poți să o mai ții așa. Asul de spade vrea să te arate asta. Puneți mintea la contribuție și pune una și rezolvă problema cu care te confrunți. Și îngroapă moartea. Îngroapă, lasă acolo, la cimitir cu ea. Între ghilimele, acum glumesc și o, dragii mei. Da, am și o câteodată umor englezesc. Da, cam asta e, dragii mei, nu mai am altceva. Vă pup, vă iubesc, vă doresc o lună minunată, un an nou minunat. Ne vedem pe aici în curând. Ceau!